cât de mult această copilărie ne influențează, cât de mult ducem în spate din karma părinților și ce putem face noi, adulții de astăzi, să nu mai trăim și să manifestăm practic rănile generațiilor anterioare, răni despre care noi nu avem habar de foarte multe ori, dar care ne afectează și ne influențează deciziile de azi. Da, este un subiect extrem de important. În fiecare zi eu descoper în ceea ce fac și în ceea ce faceți voi, descoper fragmente din bunicii mei pe care nu i-am cunoscut și aflu despre ei în momentul în care eu manifest un anumit lucru pe care ei îl făceau. Și îți spuneam și vreau să vă spun și dumneavoastră că fără să știm uneori, noi continuăm visele lor, ale celor care poate s-au stins din viață când noi nici nu existam. Și aflăm despre visele lor atunci când noi le împlinim. Ce frumos! Atunci când noi facem acel lucru, pentru că în matricea noastră interioară ei continuă să fie, ei continuă să fie ca energie, continuă să fie ca ADN, ca gene și este atât de important să descoperim ce anume avem de făcut pentru că ei n-au reușit să încheie, să facă acel lucru și este incredibil cum noi manifestăm și realizăm ceea ce n-au putut ei să facă, ceea ce și-au dorit ei în același timp. Absolut, într-un echilibru perfect, se întâmplă să manifestăm și traumele, se întâmplă să manifestăm și viciile și acele părți întunecate pe care bunicii, străbunicii noștri le-au avut și pe care cu toții le conținem și trebuie să avem această decență și acest bun simț și această înțelepciune să recunoaștem că în noi există și o parte întunecată. Noi toți avem o parte bună, o parte în lumină, o parte care spune trebuie să fiu bun, trebuie să fac lucruri bune, dar avem și cealaltă parte care duce către vicii, care duce către dorințe ascunse care nu sunt cele mai bune lucruri care trebuie să le trăiască un om. Și toate sunt traume și toate sunt energii pe care le manifestăm și pe care le primim de la părinții noștri, de la bunicii noștri. Și atunci întrebarea este ce facem cu noi, ce facem cu aceste vise, cu aceste gene, cu aceste trăiri în fața cărora uneori nu știm cum să reacționăm. În fiecare zi, după părerea mea, ar trebui să ne conștientizăm, să ne urmărim, să vedem ce este bun, ce este rău, către ce ducem, ce potențăm din acea parte care nu este bună și acea parte care este bună. Toți observăm uneori că manifestăm sentimente de invidie, sentimente de răzbunare. Avem momente când spunem, nu mă liniștesc până când nu o să-l văd jos, vreau să plătească pentru ce mi-a făcut. Ei bine, poate uneori aceasta este o traumă. Poate este o traumă a generației din urmă. Poate este ceea ce i s-a întâmplat bunicului meu când a fost în război și a venit de acolo și a povestit bunicii mele prin ce a putut să treacă. Câți vecini foarte tineri au murit când au plecat la război și că s-a întors în sat doar el. Ținând cartea de care spuneam, Contele de Monte Cristo, el a citit continuu. După ce o citești, o să rămâi cu o energie care te duce tot către direcția asta. Trebuie să mă răzbun, se va face dreptate. Ei bine, acea energie pe care, fără să vreau, o conțin și care de multe ori se manifestă și simt și spun, uite, mi-a făcut răul ăla, vreau să plătească, poate nu e trauma mea. Cu siguranță, eu n-am pățit în această viață ce a pățit el. Nu este durerea mea. Este o durere pe care eu am preluat-o și pe care o manifest, uneori o manifest în exces. Uneori stau și mă gândesc, nu vorbesc numai de mine, vorbesc de noi toți. Ne gândim, Doamne, dar de ce am stările astea? De ce am trăirea asta? De unde vine tristețea asta? Și simplul fapt că tu conștientizezi că nu este a ta și că este din altă parte, te poate ajuta să ieși din acea stare. Asta e foarte important. Despre asta e vorba. În momentul în care realizezi că manifesti o formă de energie care nu este a ta,
ne oprim un moment și să conștientizăm cum suntem noi, de ce manifestăm anumite traume, de unde sunt ele, să le acceptăm, să găsim o cale să le vindecăm, dar nu putem să ne continuăm viața nevindecat și în supărare și în neacceptare, pentru că este o viață tristă, te condamni în fiecare zi, tu te condamni pe tine în fiecare zi la acest iad de care vorbește Biblia, iadul din interiorul sufletului tău, din conștiința ta. Te condamni la întuneric, te condamni să fii nefericit, pentru că în fiecare moment tu reverși asupra celor din jurul tău ceea ce ai tu în interiorul tău nevindecat. Și